Curtea Supremă din Statele Unite a decis tarifele lui Donald Trump sunt ilegale și asta ar trebui să te intereseze, mai ales dacă activezi în piețele financiare, dacă îți place economia și dacă îți plac banii. Bine ai venit pe acest canal, numele meu este Daniel Niță, fac asta de peste 10 ani de zile și în acest video voi explica destul de simplu de ce Curtea de Justiție din Statele Unite a luat această decizie văzută de unii foarte controversată, mai ales că e împotriva președintelui actual a Statelor Unite, impactul în piețele financiare, fie că vorbim de zona de acțiuni, fie că vorbim de aur, argint sau de zona de criptomonede mergând înainte, dar și impactul pe care l-am văzut acum, vineri, când am văzut această decizie. Dacă sunteți privitor nou aici, aș aprecia un subscribe și loviți clopoțelul, deoarece postăm videouri destul de des, facem live-uri aici în fiecare săptămână și ar fi păcat să le ratați, deoarece, din punctul meu de vedere, informația este una foarte, foarte bună. Hai să începem să vedem ce se întâmplă aici. Direct, Curtea Supremă a SUA decide că tarifele impuse de Trump sunt ilegale, 6-3. Curtea Supremă a decis împotriva administrației Trump, iar pentru unii a fost un șoc. Acum, te-ai așteptat de la Donald Trump, nu? Ca un om întreg la cap să spui că te-ai așteptat ca el să vină să spună că ok, această decizie este împotriva lui și se va detașa de aceste tarife, deoarece pentru el, dacă te gândești în mod normal, este o oportunitate. Oamenii ar spune, mamă, ce geniu este Trump, a pus aceste tarife, acum ceva timp, acum un an de zile, a arătat putere la nivel geopolitic, ceilalți lideri sunt înspăimântați în momentul de față de Donald Trump, dar în momentul de față nu mai poate să facă nimic, pentru că Curtea Supremă din Statele Unite i-a zis, ok, sunt ilegale. De ce este în favoarea lui? Pentru că ce vrea Trump? Vrea inflația în scădere, vrea piețele financiare în sus și vrea dobânzile în jos, ceea ce ar fi perfect dacă nu mai e aceste tarife și detașezi de ele. A făcut asta Trump ca un om întreg la cap? Nu? Toată lumea s-ar fi gândit că ar fi fericit? Ei bine, nu! Donald Trump nu este fericit de această decizie și ce face ca prim efect a acestor tarife? Majorează tarifele globale la 10% în prima fază, ulterior s-a răzgândit și a zis că 10% nu este suficient. Adăugăm 15% tarife peste cele pe care Curtea de Justiție le-a anulat, adică cele 70% dintre tarifele pe care le-a pus el. Imediat voi spune de ce s-a ajuns la această decizie, dar e important de menționat că Trump în momentul ăsta Dumnezeu i-a dat un dar și el zice nu, face double down pe aceste tarife. Încolo ar fi putut destul de ușor să ia această oportunitate, să pompeze piețele financiare, să ducă inflația în jos, să scadă dobânzile, dolarul să fie mai slab din punct de vedere al reacției, pentru că vrea un dolar slab pentru comerțul exterior, plus să fie și el bine la alegerile midterms, undeva din toamnă, în care republicanii ar trebui să câștige, că dacă nu câștigă republicanii și economia nu duduie și americanul nu este fericit, o să fie nasol pentru că o să fie impeached, adică o să fie suspendat, mai pe românești așa, cel mai probabil, adică în probabilitate mare. E bine, n-a vrut asta, ci a luat-o din nou să ia la trântă cu ei cu aceste tarife pe care le pune, ba nu le pune, ba le pune, ba le scoate, ba le face, ba le drege. Chiar în momentul când ele sunt în vigoare, Curtea Supremă vine și le ia. Cumva este o incertitudine destul de mare în momentul de față în care discutăm. Da? Bun, deci el, după cum vedem aici, vine și zice ok, 15%. Acum, ce trebuie să știm despre aceste tarife? Ele vor fi semnate prin ordin executiv, iar aceste tarife nu pot rămâne în vigoare, având în vedere că sunt globale, mai mult de 150 de zile. Deci 150 de zile poate pune aceste tarife, după are nevoie de aprobarea Congresului. Deci din nou un du de vino, le punem, le luăm, le punem, le luăm, le punem, le luăm. Cam asta o să vedem în perioada viitoare, deci în mare parte nu s-a schimbat mare lucru, deoarece Trump în continuare, chiar dacă Curtea de Justiție îi zice, băi, nu mai fi tu un tiran, nu să pui tu, să faci tu tot ce zici tu, ca noi să scriem doar acolo, să dăm cu subsemnat. Nu mai fi așa, el zice, ba da, în continuare sunt așa. Acum, de ce le-a anulat Curtea de Justiție? Te-ai gândit cum ar putea să facă așa ceva împotriva președintelui american, împotriva dictatorului american, între ghilimele, că Doamne ferește, să înseamnă că Trump nu este în niciun caz un dictator, ok? De ce? Pentru că
aceste tarife au fost semnate tot prin ordin executiv, iar Trump a luat ceva din Constituția Statelor Unite care i-a dat drept să pună aceste tarife, dar scria acolo că doar în moment de urgență ai putea să le folosești. Când este amenințare ca, nu știu, Statele Unite să dispară sau amenințare ca alte țări să facă nu știu, dar nu e niciun fel de amenințare în momentul de față. Trump este amenințare dacă e să o luăm așa, da? Și Curtea de Justiție zice, păi ok, n-ai de ce să te legi la nivel de urgență pentru ca tu să dai aceste tarife. Și 70% dintre ele, papa, la revedere. Acum, cele 170 de miliarde. Știți foarte bine că Trump mereu venea în fața noastră și zicea, uite câți bani am făcut noi din tarife. La un moment dat zicea că a făcut trilioane. De unde? Sunt câteva miliarde. După cum am văzut, vreo 200 și ceva de miliarde, între care acum 170 de miliarde trebuie să dea înapoi. Cui? Cetățenilor? Nu, companiilor americane, deoarece ele în final sunt cele care plătesc acest tarif. Acest tarif care desigur este o taxă împotriva cetățenilor americani, mulți dintre ei desigur nici nu știu asta. De ce? Odată ce acele companii americane, am mai discutat și în trecut, fac acele importuri și plătesc acea taxă, cât mai e acum, Dumnezeu cu mila mai știe, nu mai știm la câte a adăugat, la câte a scos, la câte a făcut, nu știu, spuneți-mi voi care e tariful momentan, o fi 15, o fi 10, o fi 25, o fi 5, nu știm. În fine, a luat 170 de miliarde, dar companiile alea sigur pun în preț, nu? Adică în preț care ajunge la cetățean și inflația ați văzut că a rămas peste 2%. Iar dacă inflația este în scădere și va fi probabil în scădere, asta nu e bine pentru că încetinește procesul. Cumva Trump o parte zice vreau inflație scăzută, vreau dobânzi scăzute, vreau piețe în urcare și tot el vine cu șurubelnița pe la colț și pe urmă zgândărește, zice stai că să nu fie atât de ușor, hai cumva să zgândărim un pic că poate cine știe ce se întâmplă, ok? Deci una zice, alta face din punctul meu de vedere, pentru că cele două nu se leagă. Dar acești 175 de miliarde îi va da înapoi sau nu? Cel mai probabil da, șansele sunt foarte mari în momentul de față, aproximativ, nu știu, cred că ultima oară erau 40%, dar cred că între timp au mai crescut. Eu zic că sunt șanse destul de bune în viziunea mea, chiar spre 70%, că la un moment dat Curtea Supremă sau orice Curte de Justiție din Statele Unite zic ok, dă banii înapoi. De unde îi va da? Că deja poate i-a folosit, nu? În alte direcții și-a făcut Liga Păcii. Poate discutăm dacă vă interesează și de Liga Păcii, doar am și teorie acolo, dar vreo 10 miliarde și pentru Liga Păcii și Nicușor a fost la Liga Păcii, ați văzut? Așa. Dar revenind, de unde va da înapoi? Păi nu prea are de unde decât să printeze bani și asta te duce cu gândul la următoarea zonă. Va printa din nou Fed-ul bani după ce vine Kevin Warsh, cu toate că Kevin Warsh nu este adeptul printatului de bani, dar de unde va da bani înapoi? E bine, Trump zice că nu-i va da înapoi pentru că va dura 3 ani, 5 ani, nici măcar nu va fi președinte când se va da această decizie ca tarifele să fie returnate companiilor. Acum, reacția în piețele financiare, lucru pentru care probabil ați venit aici, a fost una bună. A fost una bună, cum era de așteptat în primă fază. De ce? Returnarea tarifelor, mai mulți bani pentru companii, da, anularea, să zicem, acestor tarife, care duce la inflație mai scăzută, în teorie, că ea nu va fi imediată, chiar dacă prețurile au urcat, nu înseamnă că acele companii le vor scădea, dacă chiar nu mai sunt tarifele respective, ok? Iar dobânzile ar trebui să pice, nu? Că asta vrea Trump, că așa zice, dar pe de altă parte bagă șurubelnița și zgândărește până în alte direcții, ok? Da, reacția a fost bună și putem să vedem aici, intrați și voi pe danielniță.ro, exact cum vedeți acest nume al acestui canal, așa intra și aici danielniță.ro și mergem să vedem la acțiuni, da? Deci reacția a fost verde, inclusiv pe zona de cripto a fost verde, Bitcoin a atins 68.000, corectează un pic pe weekend, vom vedea săptămâna viitoare, aurul și el a urcat destul de puternic, să vedem aici peste 5.000, se vede aici peste 5.000 de dolari pentru aur. Deci, în prima fază reacția a fost bună. Ulterior va fi reacția bună, păi suntem în aceeași zonă de du-te vino cu tarifele, mergând înainte cel mai probabil vom vedea că Trump o să-i dea în judecată pe X, pe Y și se vor judeca în continuare ani de zile, deci în continuare incertitudine, vor rămâne, nu vor rămâne, ce se va întâmpla după ce aceste tarife de 150 de zile undeva până în iulie, dacă pe acolo se aproximează momentan, nu vor mai fi, ce va face, tot o incertitudine, iar piețelor nu le place incertitudinea, măcar dacă ai fi avut ceva și Trump ar fi renunțat, cum era normal ca un om întreg la cap, nu? Să zică toată lumea, băi ce geniu e Trump, acum nu mai zice ce geniu e Trump pentru că nu e, după cum se poate vedea aici, dacă ne uităm. Aici, uite,
Trump atacă Curtea Supremă, sperăm doar să fie așa de show, dar momentan încep să cred că nu e, ok? Decizia tarifelor. Donald Trump critică dur judecătorii care au votat împotriva tarifelor sale, spunând că ar trebui să le fie rușine și că decizia este una ridicolă aici. Incredibil, dar adevărat. Bun, nu să vorbim despre Parlamentul European. Uite, o altă chestie acum, o repercursiune, faptul că Parlamentul European vrea să înghețe acordul comercial cu SUA. Știm foarte bine că noi am stat un pic capră în fața lui Donald Trump și am zis ce tarife vreți, palea le puneți, că noi suntem ok, nu vă punem niciun fel de tarif aici. Da? Deci vedem ce decide mâine Parlamentul European, dacă îngheață acordul sau nu, având în vedere că Donald Trump acum arată ca un om panicat, exact, care n-a avut niciun plan. Sperăm totul să aibă, nu? Sperăm totul să aibă. Am vorbit de riscul de rambursări, nu se va întâmpla, ok? Asta înseamnă că nici acea printare de bani nu va veni cel mai probabil, pentru că rambursările de 175 de miliarde din tarife nu vor veni, va mai lua, va mai da, vom vedea. Dar piața în primă fază a fost bullish, cum era și de așteptat să fie, pentru că piața aproximează că se întorc banii companiilor, cum am mai zis, poate să printează bani, inflația în jos, dar ulterior, dacă piața observă că Trump a avut oportunitatea, n-a luat-o, adică detașează de tarife, piața detașează de tarife, te lepezi, nu te lepezi, aoleu, nu te lepezi de tarife, ok. Bun, un lucru negativ. Creezi în continuare incertitudine pentru piețe, deoarece nu știi, rămân, se pun, nu se pun, așa mai departe. E foarte posibil săptămâna viitoare reacția să fie una un pic mai slabă, adică o corecție undeva marți, miercuri, e foarte probabil, mai ales dacă Trump mai face și o mutare și mai atacă și Iranul. Acum mulți aproximează că s-ar putea întâmpla săptămâna viitoare, ca să mai distragă atenția, nu? Din diferite direcții, ca așa face Donald Trump, bam, mai dă o bombă până Iran. Și uite, Iranul. Ce Iranul? Că oricum știu foarte bine că n-au nicio șansă dacă vrea Trump, în mare parte, da? Deci reacția a fost una bună, dar săptămâna viitoare ne putem aștepta la ceva corecții, pentru că, am zis, da, dacă Trump nu se detașează de aceste tarife, acum mai e și teoria că poate piețele nu mai pasă de aceste tarife, că am văzut că le-a adăugat pe alea 10-15%, iar reacția n-a fost nici de la Bitcoin momentan, dar hai să așteptăm un pic pentru săptămâna viitoare. Dacă săptămâna viitoare piețele nu corectează, cumva zice, bă, Trump ceva, nu te mai credem. Papa, la revedere, ok, faci, du-te, vino cu tarife, nu mai ne interesează și atunci da, de urmărit pentru săptămâna viitoare, zona de 6950 pentru S&P, foarte importantă, desigur și pivotul de la 7000 e foarte important, dacă reiei 7000, clar că intri într-o zonă de risk on pentru piețele financiare, așa, și la Bitcoin desigur 70.000, dacă ar putea 70.000 să reia ca zonă de suport Bitcoin ar fi foarte bine. Intrați pe danielniță.ro, deoarece aici aveți lucruri interesante, aveți secțiunea de cripto, acțiuni, calendarul economic, calendarul de raportări financiare, puteți face portofoliu, dar cel mai important în fiecare lună, adică mâine, puteți reveni aici să vedeți pulsul pieței, deja sunt două pe care le puteți vedea aici. Gratuit, desigur, există și varianta premium pe care o puteți accesa în Patreon, aveți și 50% discount. Tarife 2026 este codul, aveți în descriere, dar puteți vedeți aici în fiecare săptămână, încerc eu, ca ceasul elvețian, să fie postată lunea aici, aveți deja două pe care le puteți vedea, trebuie să faceți cont pe danielniță.ro. Ok, aveți încă o chestie interesantă, sigur aveți toate știrile importante aici, dar și pe cripto aici, dacă intrați pe Twitter, adică pe X, dar mai mergeți și la secțiunea blog, deoarece mai vă pregătesc un video, este ciclul de 4 ani mort pe Bitcoin, probabil vom vedea acest video undeva marți, da? Dar înainte citiți acest articol, deoarece mi se pare foarte interesant. Bun, ce opinie aveți voi, ok? Ce opinie aveți voi în legătură cu aceste tarife? Din nou, din punctul meu de vedere, Trump pare un pic, nu știu, nu neapărat speriat, dar derutat în momentul de față și în continuare vrea să o țină pe lui, care în final nu va fi bine pentru piețele financiare dacă tot o ține așa. Vom vedea ce face și nou șef Fed Kevin Warsh și ce idei mai are și el. Știm foarte bine că nu-i place printatul de bani, dar dacă Trump o ține tot așa, acolo va ajunge la printat de bani, că n-are unde, deoarece lasă un gap destul de mare în economie în momentul de față. Deci, dacă v-a plăcut,
buton de like îl aveți jos, apăsați subscribe dacă sunteți privitor nou și desigur clopoțelul. Da? În descrierea acestui video puteți lăsa desigur și comentarii, dar aveți toate ofertele foarte bune pe care le puteți vedea aici. Puteți câștiga un iPhone 17, oferta este limitată, te înregistrezi pe BitGet, depui $100, faci 10.000 volum și te poți înscrie la acest concurs. Cred că mai durează aproximativ 2-3 săptămâni, deci ai ceva timp. Ai oferte de la Bybit, $25 gratis, poți depune 100. Patreonul ai aici, cum am zis, 5% reducere prin cod tarife 2026, pregătesc mai multe materiale plus toate portofoliile mele le găsești acolo. Reducere la Crypto Expo, unde ne vedem săptămâna viitoare, începând de duminică, undeva duminică, 1-2 martie, Daniel Niță 50, voi fi și speaker aici, cred că în două zone de panel. Aveți și NordVPN, 72% discount, aveți desigur și danielniță.ro, uitați-vă acolo, aveți investiții și acțiuni pe ETF, aveți și platformă CryptoXFi aici, ETF-uri și acțiuni pe eToro, aveți portofel rece și toate cele, mă găsiți real Daniel Niță și pe toate rețelele de socializare, pe X, pe Instagram și pe toate cele. Acum, în încheiere, putem vorbi și de Liga Păcii. Liga Păcii a lui Donald Trump. E foarte interesant că a făcut această ligă, un fel de ONU, un fel de, tot așa, o organizație de genul ăsta, doar ce în 2028 pleacă și încheie mandatul. Și asta e important, pentru că după probabil o să rămână șeful acestei ligi și o să fie în continuare important. Nu o să fie nou președinte al Statelor Unite și el. Și cine decide în final? El cu Liga lui a Păcii sau nou președinte american? O să fie interesant de văzut, dar mutarea asta este una foarte interesantă și nu este la întâmplare. Ați văzut că s-a dus și Nicușor acolo, i-a zis prim-ministru Dan al României. Așa, acolo Nicușor ar trebui să meargă peste tot, apropo, nu-l blamați, că ar trebui să meargă din ce în ce mai mult peste tot, dar nu este la întâmplare și ar trebui să luați în serios această Liga Păcii, da? Deoarece ea probabil va avea un impact destul de mare, plus că Trump deja a băgat vreo 10 miliarde. Bun, vă salut pe toți, ne vedem pe live, miercuri neapărat, de asta e important, subscribe, clopoțelul, toate cele, stay safu. Much love și opiniile voastre în comentarii, credeți că Trump a luat o raznă de tot, mai știe, nu mai știe, tarife, netarife,